Salut și bine am găsit la un nou vlog pe canal. Astăzi o să vizitez ultima chestie de aici în Thailanda, pentru că mâine deja o să plec în Bangkok și de acolo în Spania. Ăsta este un templu, acolo sunt scările ca să urc sus și m-am întâlnit cu paznicul ăsta de aici. Sunt o grămadă de maimuțe, o să vi le arăt imediat. Și mi-a zis paznicul să... Tocmai am cumpărat, m-a văzut cu sacoșa asta, cu niște biscuiți și ceam. Mi-a spus să le bag neapărat în ghiozdan, pentru că maimuțele sunt ale dracu, rău de tot. Și sar pe tine, naibii, să-ți ia mâncarea. Într-un vlog mi-a spus cineva: de ce nu ți-e frică de șerpi și de ce îți e frică de maimuțe? Pentru că șerpii, dacă tu nu întărâți, de obicei nu-ți fac nimic. Adică nu de obicei, mereu. Dacă tu nu întărâți, ei nu o să-ți facă nimica. Și stați un pic, acum nu trebuie să fac zgomot aici. Și faza e că dacă maimuțele stau în grupuri și te văd cu mâncarea, imediat sar pe tine, te iau la bătaie, au niște dinți, atâta mai colții, niște colți din aia foarte, foarte mari. Și sunt destul de periculoase, sunt foarte periculoase. Maimuțele le vezi așa în desene, le vezi în filme, ce frumos, ce nu știu ce, nu. Maimuțele sunt tare dracu, rău de tot. Am de urcat acum o grămadă de trepte și am văzut statuia asta de aici. Deci fiți atenți, dacă vă uitați așa dintr-o parte, pare un fel de șarpe și zici că e o cobra, vedeți? Este ca o cobra, super, super mișto. Ia să-mi pun eu șapca invers, că mă enervează, pentru că transpir o grămadă și mă enervează în față, nu știu de ce. În fine, tocmai am văzut acum o maimuță, o să vi le arăt imediat când urc. Și azi este foarte, foarte cald. Și ieri am vorbit cu un om de aici, din Saraburi, din oraș, și mi-a spus că, deci luna asta pentru mine a fost foarte, foarte cald, mai cald decât în Spania. Și mi-a spus că pentru el luna asta a fost foarte bine, că de obicei, mai ales în alte luni din an, este mult, mult mai cald. Gata, am ajuns acum la templu, se cheamă Prabhuda Chai și nu este foarte mare, este un templu micuț, ia să văd pe aici, lateral, să văd cam cât este. Stai mă, că nu e așa micuț, este destul de măricel. Aici sunt niște statui cu Buddha și acolo sunt maimuțele, dar așteptați că nu o să merg acum. Mai întâi o să intru în templu, le vedeți? Sunt de acolo o grămadă de maimuțe. Mai întâi o să intru aici în templu, să văd cum este. Și după aia o să mergem la maimuțe. Trebuie să ne descălțăm la intrare. Oricum, templul ăsta, nu uitați că este într-un oraș care nu e turistic deloc. Orașul ăsta unde sunt eu nu este turistic deloc și nu este cine știe ce. Dacă vreți să vedeți un templu din ăla frumos, trebuie să vă duceți într-un oraș foarte turistic. Este prima dată când vizitez unul și n-am venit până acum pentru că obiectivul meu a fost să merg în junglă și să caut animale. După aia, când mai îmi rămânea o zi, cum mi-a rămas și acum, să vin aici, în templu, și să filmez maimuțele. Că doar nu o să stau aici, să vin mai multe zile. Vin o dată și gata. Uite, aici o statuie foarte drăguță, foarte mișto. Asta e destul de mare. Și aici alta mai micuță. Bă, omule, a trecut Paștele de mult și Crăciunul. Ce-i cu burta aia? Câte sarmale ai băgat acolo, a? Ai băgat, a? Te-ai înfipt în ele. Wow, aici e un peisaj super mișto, vedeți? Acolo mergeam eu. Ăsta este parcul natural care mergeam eu mereu. Nam Tuk Samlan se cheamă și este lipit de templul ăsta. Și vă dați seama că eu încă n-am ajuns aici, adică e prima dată când vin aici și templul ăsta e lipit de parcul natural. Mereu când treceam ziceam, ia să vin mâine, după aia ajungea ziua de mâine, spuneam, bă, dar mai bine merg în junglă, hai în junglă. Ce mă, frumosule? Ce? Ia vine-ți. Hai băiatul. Nu mărâi, mă. Vedeți asta de aici? Este o statuie, ce să zic, foarte micuță. După cum vedeți, este super mică. Ia să mă filmez așa pe mine, să vă dați seama cam cât e, vedeți? Super micuță. Hai că statuia asta e la modă. Are și o grămadă de îmbrățări acolo pe mână. Vedeți bucățile astea așa aurii? Asta e un fel de staniol. Nu știu pe unde le cumperi pe aici. Și vii și le lipești pe statuile astea de aici. Deci mie îmi place foarte mult cultura din Asia, dar nu știu, cred că n-aș da banii niciodată ca să... Adică dai banii degeaba, numai ca să cumperi și să dai banii pe ceva și să le lipești acolo. Nu știu, cum ar veni, eu nu cred în Dumnezeu, sunt ateu. Și cum ar veni când mergi la biserică, să dai banii pe ce? Pe lumânări, pe porcării.
care până la urmă dai banii pentru ei, pentru preoți, pentru aia care lucrează acolo. Nu e că să zici că dacă tu cumperi o lumânare, Dumnezeu te ajută mai mult. Ăsta e punctul meu de vedere. Respect credința, respect în ce crede cealaltă lume, dar ăsta e punctul meu de vedere, că ce vedeți aici, toate templele astea, și așa și e, frate, până la urmă așa și e, templele astea și bisericile sunt un mare negoț, o mare mafie, ca să zic așa. Dar este frumos, oricum, este frumos să vii aici într-un loc așa, au istoria lor. Să nu lipsească, bineînțeles, elefanțelul. Aici în Thailanda se zice Chang la elefant și este un animal enorm de important pentru ei, pentru cultura asta. Măi, eu am văzut o grămadă de lume care are praștii din astea și presupun că este pentru maimuțe, nu știu sigur. Nu știu vouă, dar mie îmi plac mult mai mult statuile astea așa din piatră și cu mușchi verde pe ceva mai natural decât astea. Parcă sunt mai frumoase astea așa mai, nu? Haideți că am dat și de 2 maimuțe și cred că îi curăță puricii lui ăla care stă așa întins, culcat. Îi face un fel de masaj, îi curăță toți puricii. Aceste maimuțe se cheamă macac, sau nu știu, în spaniolă se zice macaco, în română poate se zice măcac. Și au coada lungă, vedeți? Macaco de cola larga, care înseamnă macac de coadă lungă. Măcac de coadă lungă. Deci asta este una destul de micuță, crește foarte, foarte puțin, gen ăsta de aici sau ăla de acolo, îl vedeți? Sunt niște animale foarte, foarte inteligente. Dacă stați să vă gândiți, noi venim de aici, din maimuțele, vedeți, acum se scarpină la sub braț cu piciorul, frate. Uite, asta este un băiețel, îi se vede acolo, puțulica. Și presupun că este foarte obișnuit cu persoanele, pentru că stau aici lângă el. Asi, focusăm puțulica, să vedeți puțulica de bă, gata mă, ce rupe acolo. Uite, puțulica, băiețelul, și acolo are biluțele, mingiuțe de fotbal? Nu de fotbal, alea sunt de ping-pong, mă. Alea sunt de ping-pong, mă, năzdrăvane. Și te uiți la mine, urâtule. Glumesc, mă, nu ești urât, ești foarte, foarte frumos. Deci sunt niște animale care îmi plac foarte mult, pentru că noi tot de acolo venim, din maimuțe, ne tragem din maimuțe. Și să te uiți la ei așa, cât de inteligenți sunt, frate. Deci când îi vezi, când mănâncă la fel ca persoanele aproape. Ia, acum că nu mai e pasnicul, o să vreau să-i dau o bucățică de mâncare la o maimuțică, nu mă, frumoasă? Acum îți dau, că nu mai e pasnicul și nu poate să-mi zică nimica. Tu ești foarte frumoasă. Stai aici lângă mine, mănânci, nu? Ești cu minte. De obicei maimuțele pot fi foarte ale dracu, am mai spus. Ce este bine când stai lângă un animal așa sălbatic care, vedeți, aproape mă atac. Deci fix ce vreau să vă zic, asta s-a și întâmplat. M-am întors așa și m-am uitat la el în ochi și mai ales cum eram aproape. Faza este că maimuțele, când vorbești, dacă tu scoți dinții, asta pentru ele înseamnă cum ar veni că le tentezi, cum ar veni, vrei bătaie, vrei, bă, ce-i cu tine? Hai că-ți dau una, vino aici. Când scoți dinții, asta înseamnă pentru ele. Și când ele fac așa, deschid așa gura, este un semn cum ar veni mulțumesc, îți spun mulțumesc. Vedeți? Aproape o atacă și pe femeia asta, stă aici, a sărit la picior. Sunt foarte ale dracu maimuțele, sunt foarte, foarte, foarte rele, very bad, yeah. Foarte rele, aproape îi sare la picior pentru că nu l-a văzut femeia aia și imediat a trecut pe lângă ea. Bă, ia uite, bă, maimuța aia, ce nebună ești, nebun. Uitați-vă unde s-a urcat. Bă, s-a urcat pe mai stâlpul și începea să-l scuture. Bă, e nebună la cap să-mi bat picioare, deci nu m-aș urca acolo nici mort. Uitați-vă cum stă, deci este dita mai, vedeți? Dita mai stâlpul, bă, frate, ești nebun? Și stă acolo, vedeți? În vârf. Și a început să zguduie, să văd dacă mai face din nou. Deci a început să-l miște ca nebunul. Deci este full de maimuțe pe aici. Caută săracele prin gunoaie să mănânce câte ceva. Ăștia de aici cred că sunt prieteni, sunt amici. Iar i-am prins aici acum. Își scot păduchii. Mamă, parcă zici că e un film porno. Ia uite, zici că îi deschide curul acum și vrea să-i facă acolo o maniobră. Maimuțele sunt omnivore oportuniste. Ce înseamnă asta? Înseamnă că mănâncă de toate și ce apucă, adică nu caută ceva specific, anume o mâncare specifică. Ele mănâncă ce apucă. Dacă îi dai un biscuite, mănâncă un biscuite. Dacă îi dai o sarma, mănâncă o sarma. Poftă bună, băi, mârlane. Nu zici tu mersi? Zici tu mersi. Și stai și mănânci în fața mea, nu mi-ai zis nimic. Ha? Unde sunt cei 7 ani de acasă, băi, frate?
Frate, te înțeleg că ești maimuță, dar zici tu acolo ceva. Eu, mersi, ce faci? Pleci cu mâncarea, a? Gata, ți-am dat mâncarea și pleci. Bravo, mă, de ce te mai ești? Băi, da, ți atârna acolo dita mai planeta, frate. Ce naibii ai făcut, nu știu, da. Și cam nebun la cap. Cât de tare, tocmai ce am prins un bebe micuț, cum suge și el acolo un pic de țâțălică. Hai, este maică sa. Ia să-mi dau eu șapca jos un picuț. Așa, ce vreau să zic, dacă maimuțele sunt periculoase, astea sunt cele mai periculoase care poți să le găsești când este o maimuță, o mămică cu copilașul ei. Alea sunt cele mai agresive. Femelele, când intră în călduri, rămân în călduri cam vreo 25-30 de zile și au preferență. Deci ele își aleg masculul cel mai dominant, ca să zic așa, ca să poată să le protejeze, să fie, adică să se simtă ea sigură că o să fie un mascul foarte bun, foarte strong și o să poată să o protejeze. Tocmai am prins altă maimuțică mică acolo și ce vreau să zic este că maimuțele sunt foarte labagii. Deci masculii stau toată ziua, se plictisesc și când n-au ce face aproape toată ziua, încep să facă un gest foarte natural în lume și na, ce să-i faci? Dacă omul se plictisește, n-are ce să facă toată ziua, stă și îi scarpină pe ăla pe spate, ia păduchii de pe spate, mai trebuie să facă și el câte ceva, nu? Ia uite și pe asta altă mămică cu bebelușul, vedeți cum îl ține agățat acolo? Îl ține agățat la burtică și maimuțele nu au un marșupiu. Deci sunt multe animale gen canguru care au aici la burtică un marșupiu, un fel de pungă. Și când nasc pui, se bagă acolo înăuntru, stau câteva luni și după aia încep să iasă. Maimuțele nu au marșupiul ăla, dar când nasc pui se prinde piele, așa, pe burtică și stau acolo agățați multe luni, nu știu câte luni, vreo 5-6 luni cam așa, până când cresc ei un pic. Stau agățați și nu se desprinde măsa. Ce mai mă, bagi porumb în tine? Pune și tu un pic de sare, ce n-ai bieșeal, mănânci gol? Pune un pic de sare, încălzește și tu, bagă un pic la grătar. Ia uite-l, grăsanule. Asta e o femelă, putem să-i vedem țâțele. Uite ce țâțe are femeluța. Da, mă? Uite ce țâțe are, vedeți? Are acolo niște sfârcuri roșii, bine roșii, roz. Aici e destrăbălare mare. Sunt maimuțe peste tot și pe cablurile de curent. Băi, deci se aude sunetul ăla puternic acolo de curent. Asta e nebună la cap, cred că o să se prăjească. Dacă mai urca un pic, deci nu vă imaginați cum se aude curentul acolo. Dacă atingi cablurile alea, ai belit-o. Și asta stă aici, pe cablu, fără nicio problemă. Acolo, nu știu câte sunt în babciare. Cred că sunt acum vreo 50 de maimuțe pe aici. Uitați-vă, numai acolo sunt vreo 10. După aici, în partea asta, uitați-vă câte sunt. Sunt foarte multe. Și nimic. Ce vreau să zic, maimuțele nu sunt o specie în cale de dispariție. Ce țipă aici, e una care țipă. Maimuțele nu sunt o specie în cale de dispariție pentru că sunt multe, se reproduc foarte ușor și populația este destul de mare. Deci ăștia stau în șatră, vedeți? Asta este șatra lor. Stau în grup și de asta sunt foarte... Opa! Ăla este, vedeți, ăla este dominantul. Ăsta este șeful, ăsta e liderul. Ăsta de aici este liderul. Îl vedeți? Ăla care merge cu capul așa în sus, ăsta de aici este liderul. Tocmai l-a gonit pe ăla de acolo pentru că a luat o bucată de mâncare și maimuțele au o hierarhie foarte bine structurată. Când cineva pune mâna unde nu-i fierbe oalea, pum, imediat sar pe el. Vedeți femeia asta cum stă cu puiul, mănâncă niște porumb și are acolo puiul, este foarte mic. Presupun că are vreo o lună, 2 luni, ceva de genul, mai mult nu are. Uitați, aici putem să vedem o maimuțică mică, vedeți, aia are vreo un an, cam așa. Asta este maică sa, din aia stătea lângă ea, mâncau amândoi împreună o banană. Ia uite, are dita mai banana. Uite, acum se vede foarte bine puiul, vedeți? Cum îl ține acolo agățat? Așa stau foarte mult timp agățați acolo de piele la mămicuță. Suntem acum o grămadă de persoane aici, vedeți? Și o grămadă de maimuțe. Bă, e full de maimuțe, în viața mea n-am văzut atâtea maimuțe într-un loc, libere și prin copaci și prin peste tot, vedeți? Cum urcă acum alea prin copaci. De ce ziceam adineauri că maimuțele se aseamănă foarte mult cu noi, cu persoanele? Pentru că, de exemplu, ele au 32 de dinți în gură, ca și noi, ca și persoanele, la fel avem 32 de dinți. Și de-aia ne asemănăm foarte mult. Băi, deci cât de tare a fost faza aia de adineauri, când stăteam eu acolo, filmam maimuța și într-o dată s-a apropiat
o doamnă pe acolo pe lângă maimuță și aproape un mușcă de picior, frate, deci venea să râd la maxim. Și cred că merită un mare like și un mare share. Faza aia a fost beleară. S-a urcat pe spinare, bebelușul, vedeți cum merge? Zici că se urcă prin copac, stă așa pe măsa. Băi, deci nu pot să nu râd. Mă uit în ochi la maimuța asta și mă ia râsul, frate. Deci are niște ochi foarte haioși. Este un animal foarte, foarte haios. Deci de mic maimuța m-a amuzat foarte, foarte mult. Vedeți cum are piciorușele? Gen le are lungi și le are așa. Și ei se pot prinde foarte, foarte ușor de copaci și de-aia urcă foarte bine pe copaci peste tot. Ce faci, prietene, la gunoi, a? La gunoi. Ai găsit și tu ceva de mâncărică pe acolo? Azi? Nimic? Urâtă? Ia, ce e pe aici înăuntru? Ce? Hopa! Hopa, ia uite-l, vedeți cum se dă la mine? Se dă la mine și mi-arată dinții, pentru că m-am apropiat de el și a nebunit un pic. A turbat. Dacă mă mai apropiam în acel moment, putea să sară. Ce ați făcut, mă, din cabluri, mă, băieți? Sunt aici cablurile și uitați-vă ce au făcut. Le-au rupt, deci dacă spui aici, dacă stai pe aici și spui internet, rămâi fără net naibii. În 2-3 zile ți-au rupt ăștia cablurile, ți le-au făcut varză. Uite și pe ăsta cum trage de cablu. Bine că ăsta nu-i nebun ca la din aur, de se urcă naibii acolo pe stâlp. Ăsta tocmai ce a ieșit din balta aia de acolo de noroi. Și uitați-vă cum arată. Bă, cât de tare, e foarte, foarte frumos. Dar uite ce caragios e, frate, cum arată. Se scutură acum. Bun, fraților, ce să zic, ăsta a fost și vlogul de astăzi cu niște maimuțe nebune, uite cum se uita la mine. Sper că v-a plăcut, nu uitați să te abonezi la canal dacă nu ești abonat și să-mi dați un follow pe pagina mea de Instagram, Orz Animale. Hai, când zic eu, când zic și, zicem baftă toți, bine? Hai, băi, să nu mă lăsați baltă. 1, 2, 3, zicem baftă, hai la 3. 1, 2, 3 și baftă! Bă, dar nesimțiți mai sunteți. Ce-am vorbit noi? Invincible.